gata. Începem în forță. Am impresia că se încinge motorul și am impresia că s-a blocat termostatul. Am ciudat. Asta am stat cu băieții din Venezuela, un mic update. Băieții sunt toți din Venezuela. Am stat cu ei, am povestit situația de acolo. Am plecat de 3 ani de acasă, cam de 3 ani. Nu s-au mai întors. Și sunt foarte timid, săraci, și cu mult bun simț. Pero aquí es bueno. Poner aquí. Ajá. Sí, sí, sí. Deci asta și ne-am povestit despre țara lor și noi despre țara noastră. Ne-am dat seama că în comunism am avut foarte multe chestii similare, ceea ce nu e un lucru bun. Dar măcar ei au libertatea, poate să iasă din țară, să fugă. Și nu legal. Și da, nu legal. Ce e ciudat e că nu mai este apă iar. Unde n-ai băi apă? Nu este apă. Desface acum ce ies de aici. Am reușit și l-am scos. Termostatul e original. Asta e foarte bine. Tot este original. Și acum îți vedem cum se manifestă fără. Sperăm că nu la fel. Ce-au căzut de aici? Și n-am văzut. Fresco tu. Frio. No, anoche nomás. Aha. Facem o probă la termostat să vedem dacă se întâmplă ceva cu el. Ar trebui să se întâmple ceva cu el. La apă fierbinte. E apă care fierbe. Se pare că nu comunic deloc. Așa, nu știi câte grade are. Dacă fierbe și nu-l deschide, e clar bunic. Parcă dau alea să deschide, sincer. Dar tot nu e suficient. Trebuie de tot. Sí, pero la agua es muy caliente, no es bueno. El trebuie să fie la 80 de grade, ar trebui să... Nu, sau în jur de 90, 82, 90, trebuie să scrie pe el la câte. Nu trebuie să clocotească motorul ca să nu fac supă de varză. Și tot nu e suficient. Ar trebui să tragă mai tare de atât. Ar trebui să comprime arcul aproape de tot. Aquí. Y con otro Negro. aquí. Con negro aquí. Blanco. Sí. Dă-mi încet. Și o flacăra, că mă pârlește. Poți dai încet de tot, că fierbe apa. Afuera de agua, afuera de agua. Ahí? Ajá. Es que por allá hay media otra temperatura. Da. No marca nada. Deci încă o piesă de mare valoare. Încă o piesă românească de mare angajament, aș putea spune. Trebuie să avem una de schimb. Știam ce bunăție să fie.
Te-am descoperit, se pare că nu merge să montezi corpul înapoi fără această garnitură și fără această garnitură nu cred că izolează, o scurgă apă. Așa că trebuie să ne norocesc acest termostat, cât să fie veșnic deschis, atunci să-i folosesc corpul ca să poată să izoleze. Da, hai să norocesc. Succes! Pare bine făcut. Gracias a Dios Estefan saben de todo, ¿no? Doar se strâmbă, își dai seama, nu? Se está doblando ahí. La sombra ahí. Ahí va. Ce înseamnă lucru bine făcut de nemți. Nu, chiar e bine făcut. Original. Motorul din 89, cred. 89 ¿Qué motor es este? Full injection. Diesel. Diesel. Sí, diesel inject. Toma, toma. Victorie. Nu știu. Ia ce victorie. Safety features. Hay que quitar esto ahora, esta cáscara. Sí, pero cuando con martillo deformar eso. Sí, hay que quitarlo con la lima. La lima, pasa la lima, hijo, sí. Rápido, lima. Lima, pues. Corta. Si no lo tengo con alicate, no me chulea. Aquí. No, porque se dobla. No, no se dobla. No la aparto, no la aparto. Sí se puede. Sí. Media hora, nu. No alcanzó media hora, no alcanzó. Esto está aquí pegado aquí de esto. Intră? No sé para qué, es un cobre que yo puedo meter ahí. Ciudat, că s-a umflat. Dar de aici a ieșit. Ce naiba.
termostatul era de vină. Și... Dar nu zic, mai stăm alea măcar 10 minute așa ca să nu trebuia să vin după aia cu o modificare video să le explic. Stai să vezi. No, e ok. Da, aseară am stat cu băieții. E interesant. Silvio? Ce es? Bueno. Am stat cu băieții, ne-am povestit de situația din Venezuela. Gri, tare, trist. Și aseară ei au gătit pui cu cartofi. Eu am făcut niște orez cu lapte condensat și cu ciocolată și cu canela, cu scorțișoară. Și dimineața cu soarele în ochi am refăcut și partea mecanică, Mara este pregătit de acțiune. Ca de obicei. Zece minute mai târziu se încinge cu draci motorul. Nu pot să-mi dau seama de ce. Apa avea. Acum, când am desfăcut, nu mai se vede apa, e și un pic înclinat. Am să pun apă în radiator până sus, pornesc să văd dacă are flux, dacă funcționează pompa de apă, că altfel se încinge de parcă n-ar avea apă. Am băgat apă în ea. Nu știu ce să mai cred. Între timp băieții o să facă niște paste. Să mâncăm. Am mers 400 de metri. Ziua e lungă. S-a mai dat o oră înapoi. Cred că problema e mai gravă decât am crezut. Și anume, cred că garnitura de chiloasă, pentru că face presiune în radiator în continuu. Chiar și când nu e fierbinte motorul, face presiune. Deci cel mai probabil e garnitura de chiloasă. Și am scos capacul. Am scos capacul de la radiator. Bușon. Și problema e că face presiune și aruncă apa afară toată. Și am scos bușonul ca să nu mai fac presiune și mergem încet și sperăm să ajungem. Problema e că mai avem 70 km doar de munți. Numai serpentine. Poate nu-ți fi doar urcare. Vedem. Vedem ușor. Arunca apă, dar dacă merg încet, nu aruncă. Toată lumea are acces aici, toată lumea, muncitorii. E o problemă, dom'le, trebuie aduși dentiști în Bolivia, nu se mai poate. Toată lumea fal ca un fată. Mi milă de ei. Mi milă de mine acum și când o să trebuie să desfac să schimb garnitura de chiloasă. Avem una cu noi, dar sper să fie pe aceeași cotă. Că de făcut comanda aici
¿Estaría cuántos kilómetros? 50. Ah, ya queda poco. A la velocidad, pues como 2 horas. 2-3 horas, sí. Pero ahora necesito la motor frío, que es muy caliente. Necesito agua, buscar por agua y cocinar comida. Pero necesito estacionar no aquí porque las pedras no es bueno. No. Sí. Necesito estacionar un poco más adelante. Sí. ¿Dónde es agua? Necesito agua. Agua, ¿no? Sí. Estacionar con agua. En agua. En agua. En un río, pues. Băieți au plecat în căutarea apei. Se pare că face presiune în continuare și aruncă toată apa din motor. Deci, merg toată chiuloasă. Băieți au găsit aici un rezervor. Cold start. Păi vrecile astea. Deci presiune. Are presiune. Oh. Mano chino, acompáñame. Allá, Jorge a fost până într-un cătun aici unde sunt 3 căsuțe. A găsit ouă și conserve sardine. Noi avem ceapă, busuioc și paste. Și facem o mare masă prietenească, româno-venezueleană. Și un sucuț. Sunt convins că dacă bei sucul ăsta timp de un an, mori. Nu prin sărbătorul ăla. Partea bună este că... Sper să fie partea bună. Am avut inspirația să pun o garnitură de chiuloasă care o aveam de stoc în garaj. Și de la tipul ăsta de motor. Și sper să se potrivească și doar să trebuiască doar să o schimbăm. Că nu
Garnitura de culoasă, probabil îi muci. Faci presiune instant, mai porni motor, dacă lași bușonul, băi, locomotivă. De fapt, mergem ca o locomotivă, că tot punem apă. Din când în când mai băgăm apă. Ne mai trebuie să mai băgăm cărbune în loc de motorină și fix cu o locomotivă suntem. Era bun dacă făceam un motor. Să bagi vreascuri, frunze uscate, ce găsești? Frunze. Uite acum fac de 1 kilometru. Oh, bun. Da, era bun totuși. Motorul pe abur. Ne trebuia motor să fie mare cât aici. Noi dormeam afară în cort și aici în spate era doar motorul pe abur, ca la locomotivă. Voi face o pastă și poate reușim azi să mai avem parcurs 50 km. Poate nu doar o urcare, că să urcăm 50 km am ajunge că ieșim în spațiu. Deci probabil mai avem câteva serpentine urcate, pe aia a coborât, da, mai opresc motorul, mai frână, nu? Ai nevoie. Ai grijă, Ah, și eu care stăteam atârnat de ruflec. Să fac aici o istorie în principiu o să fac. Am găsit acest ochi de asfalt, ochi reflectorizant. Folosești de pană. Da. Nu aveam unghi corect. Oricum e chiar ergonomică, așa ¿Y pe este treabă. vas a hacer este? Sí, Con los eso, huevos. Sí, pero no. Media con huevo, media aquí con pasta. Ah, ya, revuelto así la pasta. Recapitulăm. În munți în Bolivia, garnitură de chiloasă moartă. Băieții au făcut o baie jos la râu. Noi n-avem nevoie, ne-am spălat ieri. Alaltăieri. Dar facem pastă. Bine, măcar nu suntem la război. Nu știu, suntem cât de cât întregi. Jorge nu e chiar întreg, dar... E săracul. Aia, da. L-a călcat o mașină. Era pe motoretă, a dat o mașină peste el în Paraguay și a fugit ăla cu mașina. Și l-a lovit bine. N-avea nici plăcuțe. N-avea nici plăcut și a fugit ăla cu mașina. Așteptăm acum poate să refaci culoasa, garnitura. Nu poți gândești borca goală. Și noi suntem ca un motor, avem nevoie de combustibil. N-am mai zis niciodată ouă de asta. Dai drog o linguriță. O linguriță, un șervețel. Vamos comer. Bagă. Am mai pierdut o săptămână în viață. Vedeți? Un poquito de tang. Un poquito de tang. Huevo y sardinas más. Sí, porque aquí un poquito de sardinas y 2 huevos. So, ¿tú quieres? No, pero Si tú quieres hacer la sardina esa porque está destapada ya, pues. Él no se ha bañado, él utiliza todo.
Atât a intrat? Da, Bun. în rest începea să dea și piste. Hai, e bun. Asta e fața mea de frustrat mecanic. Ce pot să-i fac? 2 km am făcut cu 1,5 litru. Cam asta e consumul. Hai ca să socotesc mai bine, zicem 2 litri la... No, e 1 litru. 1 litru la 2 km. Și mai avem de făcut 52 de km. Fai, ce de litri. Câtă matematică. Avem 11 la oră. Cred că am început coborârea. Cred. Dar acum trebuie să am grijă și la frâne, să nu le încing, sărim în șanț, murim. Deci nu poți merge animalul. Și aș da o leagă așa. Să plece așa de dat în spate. Volan sport am. Restul mai lipsește. Sper că e acolo jos. Dacă e acolo jos, scot de viteză, stoc cardanul și tot merge. Poți să nu oprești dacă e... Sar de mers. Da. Hai, trag pe dreapta, stai așa, că e un autobuz. Te-ai dus? E bine. Mișto că îl bagă și apă murdar. Dai seama când e... Bine, nu e chiar mișto că se întâmplă și seara asta. Mai e bine că nu intră foarte mult. Dar per total ziua e ok, am mâncat bine, peisajul e frumos. Vedem acum răspunsul. Se vede un pic de sudor, îmi place. De aștept să mai sudez un pic. Trebuie sudat un pic amortizorul. Și un pic garnitură chiloasă. Tot e un pic. Asta e. Că nu mi-a plăcut școala. Darius s-a dus cu Daniel să caute, să întrebe la un magazin de piese auto unde am putea găsi un taier, adică un garaj care rectifică motoare. Nu știu dacă din ochi pot să-mi dau seama dacă e afectată garnitura, o și avem pe stoc, dar ar fi bun un loc unde am putea verifica chiloasa.
și un loc unde să desfacem, că trebuie desfăcut mare parte din motor. Vedem explicația. Adelante, puede ser. Ca prima impresie, oamenii nu sunt așa primitori ca în Paraguay. Mulți Oameni lucrători. acceșiști, să zic. Da. Așa, au zis să verific aici au zis că încă nu e mecanicul. Am încercat să explic că o să facem noi mecanica și o să avem nevoie doar de loc. Au zis să mergem mai în față, pentru că nu avem nicio rectificare și din ce am văzut la scule nu. Ei doar sudează și tai cu faiul, cam asta fac. Hai. Ok? Așa. E sudat și cu faiul, m-am cam săturat. Sudat cu faiul. Și taia cu electrozii. Exact. Garaj înseamnă Depozitar. de staționament. Trebuie să căutăm taier. Premii primitoare. Amigo, ¿sabes que tenemos la camioneta y una falla en el tope del motor? Una vez la visita, hay que reparar algo. Adentro el mecánico. ¿Dónde está? Adentro del taller. Acá adentro. ¿Qué tal, amigo? Estamos en una camioneta 4x4, pero tiene una falla en el tope del motor. Una fallita en el tope y se revió en español, pero se recalienta mucho el agua y expulsa toda la presión porque no. Arriba? Ajá. Sí, la empaca de la... Sí, y tiene otra. Pero ahora es presión en la radiator. Y yo pensando que es la empaca. Porque cuando la motor... Presión. Sí. Está claro. Sí. Puede ser el empaque o puede ser el tope del cilindro del motor. El empaque. Ya calentado y ya. Te digo, la pasaré por la lata, ¿ya? Entonces hay que sacarlo, desarmarlo para. Sí. Yo puedo desarmar, pero necesito un lugar y un poco de ayuda porque no tiene la llave con la abierta, porque es un poco diferente la llave, no es normal para abierto la motor. ¿Dónde? El auto es así, es un motor. ¿Aún? No, es motor, es Mercedes-Benz. Sí. La llave es M12 o M11. Estriada. Sí, estrella con mucho. Sí. Estriada. Sí, Aquí la cabeza estriada. sí. Lo conocí pero Nosotros tenemos el macho, no la hembra. Macho, no la hembra. No tenemos. gracias. Bueno, gracias. Gracias. Solo fueron los empaques botar aceite. No, el aceite no es un problema. El problema es solo la empaque
porque la presión, la compresión de la motor entrar en la radiator, en la agua. Yo tiene la empaque, necesito... Tiene full aire de... Sí, es compresión de la motor, de la pistón. Y necesito un lugar para cambiar. Yo trabajar, pero necesito un poco de... herramientas. Sí, ya es. Bien, sí, solo un llave. Poate aici știi cineva pe cineva. Dacă trebuie. No hablamos español. Yo conocí donde yo puedo cambiar la empaque de las pistones, la copa de la motor. De un motor, sí, auto, de un Mercedes viejo. Sí. Y presión en el radiator. Ora de entrar. Un buen mecánico ahí. Más bajito hay un puerto, mira. Ese hace el todo. Ahí está, ese puerto que está abierto allá. Ahí entra, decirle que yo te he mandado. Gracias. Gracias. Așa, da. Acum am senzația că am pus-o punte mic. Mare. O să intrăm acolo pe zis eu. Vai, lata gravată în piatră. Nu vine să cred. Nu, așa ceva e... Ce pierdere de material. Man, asta noi ne înțeles. Asta este istoric, cred că are 2000 de ani. Vai, men, ce plictisiți dacă s-a apucat să scrie Lada pe pietre. Da. Aici o zis? Foarte aici. Da. Hai să mă fac chiar prezentabil. Să le iau din prima tare. Nu, dar domnul chiar a fost treabă. Hola. Sí. No habla buen español, pero por rectificaciones de motor, yo tiene un problema con mi motor. Ah, Juan, vaya, echas. No le vas a nada. Cariño, no le vas a hacer. Ah, Juan, Filmai? chiar le vas ¿Ah? Chiar le vas a decir. Bună. Buenos días. Buenos días. Una pregunta. Por rectificaciones de motor, no habla bien buen español, pero yo tiene una problema como con eso. Impactadora. Empacadura de motor, sí. ¿De qué molde espera? Yo tiene eso, Ajá. pero necesito cambiar porque presión en el radiador, Ajá. mucha presión y agua afuera, Nota. sí. Ajá. Y necesito un lugar para hacer la mecánica porque necesito la abierto y cambiar eso. Y no tiene todo Llaves. llaves. Bien, sí, sí, sí. Y conocí aquí donde se puede un taller de rectificaciones o La rectificación. para motores. ¿Dónde se puede? ¿Usted quiere desarmarlo? Yo desarmar, sí, pero necesito un lugar donde yo pueda trabajar. No tengo campo yo, pues allá está lleno. Más abajito, ¿no? Más abajito. No conoce, no Ahí soy. abajito. Pero si no, aquí igual que Ajá. Aquí igual que Ajá. Si no, igual le trae. Ajá. Le trae igual. Si no consigue, aquí igual. Aquí igual que trae. Por la llave, es una llave para abierto, necesito con mucho, no es una llave normal, es una llave por la motor. Sí, sí, sí. Sí. Ajá. Conoce. Tengo yo todo tipo de llaves. Ajá, camino grande. Tráigalo. Tráigalo, ¿Eh? pues. Ok. Llámame. Gracias. Gracias. Ya. Șpanchi.
am primit receptive, sunt ok. Ăștia au fost super ok, ultimii doi. Dar primul... Cred că de la CES. Eu conoce dezarmar ¿Qué motor es este? Mercedes Viejo. Mercedes-Benz el motor. El motor de Mercedes-Benz. Viejo. Ajá, 2.5 sí. la cilindrada. La empaque sopla. Sí. Yo tiene la empaque, pero necesito un lugar donde yo pueda trabajar. Ah, Y la llave es como eso. ahora. Blindado 8. Estriata. Estrella. Estrella. Este. Eso, como eso. Ah, sí, hay. Dame una llave ya. Hay las llaves. Nu, nu. Pe față, nu? În față, a frente, a frente. E otro mayor. De-ai? Da. Hop. De piedras. No, inyectores, pero solamente es. Sí, La cañerías. Eso. sí. Tubos, conductas. Sí. Eso. Y esto. Eso ya para que quede. No, eso no creo. Tiene que salir, este aquí tiene que salir. Sí, eso sí. Sí, ajá, sí, Eso sale. de aquí. Ya listo. Ya. A ver, aváncelo, yo voy a acabar de hacer eso. Va a estar mandando una escapada para allá. Ok. Ajá. Gracias. Gracias. Așa, hai. Sculele și adu încoace pe să. Vamos. Deci eu zis că am avut dreptate, mă bucur. Ce nu-mi place când am dreptate în genul ăsta? Normal, na. Da, să vedem. Ia să vedem. Momentul adevărului. Ia. E adevărul. Mulțumesc pentru adevăr. Acum încerc să mă duc aminte dacă mai sunt. Da, și cred că e fix sub came mai.
Ce este acolo? Dar cred că te dați jos axocam. Odată ca aici. E web. Epa. Noi cream că băieții nu se mai întorc. Eu Pleacă în oraș. Yo Toda de perro acolo. también vamos. Plin. Una pregunta. Mâncare, cu tot. En el viaje ya habían compartido con otros extranjeros así en su carro. Solo con dos chicas de Alemania. Ahí están. Lucky Strike. Arată foarte bine. A la café. No, no, café. Campeche. Carpincho. Păi că gara te pai. Hay más de Chile. De Chile, ¿no? Dame una ahí de Chile. Una bala. Lo encontramos en el desierto del Chaco ahí, en Paraguay. Tú también tienes un de moneda ahí. Sí, mano. Chile. Bagnota romano. Ay, mira Rumania. No, ¿Quieres? Sí, claro. La colección. no, Estos son un leu. Un leu. Un león. Es casi igual que tengo ahorita. Es igual. 4.5 de eso es $1. 4 billetes de estos. Sí, 4. Claro, ¿Y es igual a este? como reunir ¿Ese unos de 4 dónde? soles para Ah, tener. todos son iguales. Sí. Un leu. Un leu es similar con No un se real. rompe. No, es bueno para después de bañar. Como el todo. de Como 5000 de el de Paraguay. Malasia que yo te sé también. Sí. Como el de 5000 de Paraguay. Igualito. Mira, yo. Yo voy a guardarlo, ¿viste? No, bueno. Yo sí colecciono, me gusta. Le falta un poco. No está tan